Da. Deci, cafeneaua de la zona de agrement nu va funcționa vara aceasta. Cosmine, explică-ne, da, că am văzut și eu ieri în consiliu, în ședința de consiliu local. Ești prima dată când s-a... Acum, că nu știu de unde se iau ca idee. Mie mi se părea normal să fie cafeneaua deschisă chiar din prima zi în care s-a deschis zona de agrement. Corect. Și erau situații foarte simple de rezolvat. Dom'le, tu ai decis că tu o dai prin licitație. Dar, până la licitație, se putea face o încredințare directă pe o perioadă scurtă, termen limitat, dom'le, cât? 3 luni? 4 luni? Când? Cât internăm noi licitație? Da. Făceai prin încredințare directă, dădeai unei firme. Ori cu care mi-ai lucrat, ori dacă nu te duceai la prima crâșmă din oraș sau așa. Băi, nu te supăra. Vrei? Da. Condițiile aici... următoarele. Îmi lași curat, da, îmi lași, da, așa, da, 3 luni de zile. Să îngrijești toaletele de acolo, că o să fie cu, da, utilizare pentru public. Până dăm prin licitație. Okay. Toți se feresc ca acum de încredințările astea directe, vai că o să fie cu, vai să nu fie cu dedicații, să nu cunoști. Dacă ce... o făceai determinat, bă, 3 luni de zile. Pentru 3 luni de zile nu se întâmpla nimic, nu era nicio problemă. Așa s-a făcut o licitație, care a fost cu strigare. Sau... Pe mine mă interesează, Cosmină, după cum spuneai, pe mine mă interesează de mine, de om. Da, ca, da? De... Tu când, păi mă duc acolo și când văd, păi frumoasă, da? Deci la exterior frumoasă, așa și... A, păi încă nu e licitația, care, da, pă mă lași! Povestesc, da, exact ce am pățit noi, când am mers atunci la, da, inaugurare. Am stat în soare 2 ore, da? Da. După 2 ore mi-era sete, efectiv, da, doamne, vreau o gură de apă. Și, am intrat în cafenea, nu știu, nu aveai de noi, nu zi, un pahar cu apă îți trebuia, nu altceva. Bă, să-l cumperi? Da. Nu să-l ofere, da, careva, da, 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 un pahar cu apă, atâta vreau, da, nu aveai de unde. Și normal, asta pățesc toți cei care merg acolo. Și era normal să existe, domnule, indiferent cine. Să ocupe, două luni, 3 luni sau cât era, să ocupe de asta, să funcționeze. Mai ales că acum trece vara, deja din toamnă nu o să mai fie interes pentru zona aia, decât foarte limitat, să zicem. Așa. Bun. A fost una licitație. Bucată licitație. Da. Bă, vorba unui prieten de-a meu, da? Că a ieșit prețul, chiria, da, deci au licitat niște unii. Bă, la mișto, la... Cred că au văzut prea multe... La ambiție mai mult, nu e la mișto, e la ambiție. Bă, la mișto, nu, crede-mă că e la mișto. Cred că s-au uitat prea mult la războiul depozitelor, da? Da. Și au, da, licitat. Da, da. Bă, au ajuns la cât chirie? 3.000 și ceva de euro pe lună? Undeva, aproape la 3.000. Știi ce mi-a spus cineva? Nu, no, dau nume că... Bă, nici droguri dacă vindeai acolo, nu scoteai banii, exact, de chirie. Asta, pe asta am spus și eu tot timpul. Nu scoteau niciodată banii aia de chirie. Nu scoteau. Deci a fost licitația făcută la mișto. Da. Dacă, hai să o spunem pe aia dreaptă. Cu, da, deci, a fost făcută la mișto. Prețul de pornire a licitației. Adică cei care au licitat au făcut chestia asta la mișto. Era un ok, să zic. 9 lei pe metru pătrat. Asta era prețul de pornire. Și s-a ajuns de 21 de ori mai mare. Asta e așa. Știu că atunci chiar am cu calcul. Da. De 21 de ori mai mare a ajuns prețul. Era clar că nu o să fie. Culmea că câștigătorul a și contestat licitația. Câștigătorul, da. Genial. A găsit și o chichiță legală prin care cei de acolo trebuiau să meargă. Pasul de licitare era cu... Trebuia monomar la valorile alea, că se face în funcție de valori. Da. La valorile care de pornire și tot trebuia să meargă cu 0,9 lei. E, din comoditate, au zis, domnule, merge din leu în leu. Dar asta a fost cumva de comun acord cu cei de față. Aha, nu merge, deci asta. A fost de comun acord, da, dacă o și treceau, cum e la, da, Consiliul Local. Prima oară trebuie să aprobi ordinea de zi. Da, dacă n-ai, da, aprobat aia, degeaba ai vorbit 4 ceasuri. Da, ții, da, minte că a mai, da, fost speța și asta. Și uite că așa de comun acord nu merge. Nu e în acte, nu e valabil. Nu e în acte, nu e valabil. Mi-a plăcut poziția de ieri a liderului social-democraților, domnului Mocanu, da, vis-a-vis de acest subiect. Da? Ce nu-mi place însă e că nu s-a găsit tot. Deși a spus, domnule, ca soluție putea fi și încredințarea, da, directă ca, da, să trecem vara. Și e absolut valabil. Și, asta îmi pare rău. Că în rest, că 12 voturi pentru, că 7 împotrivă, că 3 abțineri, deja, cum se cheamă asta, era pe vremuri galenica, nu? La picior de lemn. Da? Nu știam ce e galenica, dar am priceput restul. E un fel de carmol. Da?
Deci carmol la picior, frecție la picior de lemn. Da. Ce mai vorbim aici? Adică seduse și calul seduse. Se duce și vara la un moment dat. Da, și clar. Zona de agrement, flu-flu. Deci, cu siguranță, vara asta nu sunt. Dacă se așteaptă o nouă licitație, o nouă ședință, următoarea ședință, iar se va discuta. Nu știu sub ce formă. Propunerea de licitație. Da, noi mai prindem o joi luna asta, nu? Da, da, nu mai e cu ședință. Nu mai e cu ședință, nu? Păcat. Poate acum, știi? Hai mă, le dă Dumnezeu mintea de pe urmă și hai să facem și aia, hai să facem și aia la altă. Hai să mai scoate niște bănuțe. De ieri, președinte de ședință, Adrian Rămescu. Da. Recomand ședințele. Mă bine dispun. Chiar întreba ce... Parcă e moderator de emisiune. Cât o să dureze? Trei luni, următoarele trei luni urmăriți. Bun, pe lângă partea distractiv-umoristică care ne este oferită, pentru că există de acum replică, există din toate punctele, adică până acum, când erau alți președinți de ședință, trăiam cu senzația că îl opreau să vorbească pe Adrian Rău, dar nu doar senzația, era clar. Chiar era. Ei, acum, omul el dă cuvânt. La el sunt butoanele, el poate tăia microfonul. Păi da, nu? Nu-i mișto. Deci, spun sincer, eu aș propune ca pe viață să fie... Bine, până când... Cât ca să până când o să ne plictisească, numai... Că nu-i mai tăia nimeni microfonul. Da. A fost o ședință mai demult care tot îi tăia microfonul, nu mai știu ce președinte ședință, la care o izbucni nervos. Dom'le, cât tu mai tai microfonul ăla? Nu taie microfonul. Asta îmi place. Timpii de discuție care sunt alocați în regulă. Bun, acum normal că lucrul ăsta normal o să displacă și o să încerce să-l atace pe alte chestiuni, dar eu după prima ședință condusă de Adrian Rămescu, vă spun sincer, am plecat cu un tonus extraordinar de bun, am văzut lucruri, am înțeles multe altele, stăteam ieri, chiar m-a blocat chestia aia, că numai în Consiliul Local Suceava avem așa ceva, știți pe domnul Boberski. Da, da. Da, și eu îl știu. Bine l-au făcut consilier local, că l-au dat afară pe linie de partid și acum vine justiția asta și îl pune înapoi. De nu mai înțelegi nimic. Domnul Petrescu, care vreo câteva ședințe am înțeles că el se pricepe la toate, pentru că la Iris s-a priceput, la muzică populară s-a priceput, la sensuri unice se pricepea. Deci de fiecare dată domnia sa începea așa propoziția: domnule, mă pricep la asta, deci vă explic cum stau lucrurile. Pare-se că își va pierde locul în cadrul Consiliului Local, dar nu știu dacă și îl va pierde, pentru că... Deocamdată cum? Este. Nu? Da. E că sunt niște întrebări de astea. Domne, a venit cu tare. Domne, puneți-l pe ăla la loc. Ok, dacă să-l pun pe ăsta la loc, trebuie să plece unul. Nu? Ar trebui să plece de bună voie cineva ca să se elibereze locul. Păi, dar ce, Cristi Boberski, când a plecat de bună voie și nesilit de nimeni? Pare-se că nu, că omul s-a dus chiar în instanță. Da. Ca să-și recupereze dreptul ăla care l-a câștigat acolo. Deci... E foarte interesant ceea ce se va petrece în perioada imediat următoare. O să ținem aproape, pentru că subiectul este foarte interesant și cu conotații de alea interesante. Suntem într-o situație absolut unică la noi. Avem 23 de consilieri, dar de fapt avem 24. Legal, nu știu cum se va vota. Deci în momentul actual, dacă ieri veneau amândoi consilierii, și Petrescu și Boberski, amândoi aveau drept de vot. Cum? Nu știu. Nu știu dacă aveau amândoi drept de vot. Amândoi aveau drept de vot. Legal. Ai văzut că amândoi momentul... evitat să vină. Tocmai de-aia au evitat să vină. Să-i scau niște situații ciudate. Da, da. Eu pun următoarea... Amândoi aveau drept de vot la ședința de ieri. Legal. Tu vorbești serios? Ha. Păi da. Cum? Riscăm. Deci pe bune, eu am zis ieri. Aveți grijă ce faceți. Din punct...
riscăm să ajungem într-o situație de aia la Rădăuți, că se dizolvă Consiliul Local. Dacă... Tocmai, de asta a fost și avertismentul secretarului municipiului. Vedeți ce faceți la următoarea ședință când ajungem în blocaj legal. Nu o să mai poată lua decizii ca și Consiliul Local, pentru că nu au cum. E măcar ciudat și da. Spun sincer, bă, cine a făcut chestia asta? Da, spală-te pe cap, rezolvă-ți problema. Da? Și să spunem cu punct și cu subiect și predicat, este o problemă a organizației municipale a Partidului Social-Democrat. Ei nu-l vor acum pe Băbescu, asta e altceva. Deși e membru lor în continuare. Tot în instanță. Păi instanța a spus că este asta. În continuare membru pe PSD. Deci nu, ei nu-l vor, asta e altceva. Da, atenție, conducerea actuală nu-l vrea. Da. Da, chestiile astea personale, duse în politică, în... bă, nu-mi plac. Nu-mi plac. Adică, iar disciplina de partid dusă la nivel de cretinism, iarăși nu mi se pare cea mai bună soluție, deși până la urmă partidul reprezintă disciplină. Da, eu mai văd și posibilitatea de exprimare și orice altceva, da? Nu disciplina de partid și atât, că așa suntem noi puternici. Nu știu, îmi doresc să se rezolve problema asta cât mai repede, pentru că dacă trenează în stilul ăsta, avem o mare problemă. Văd că spui tu aici, și după aia vreau să trecem și la inflația asta de festivaluri. Ți-am zis eu că jumătate din ziare scrie de tine. Ștrandul din Ițcani ar putea fi dat în folosință anul viitor. Chiar ar fi bine, dar la fel aici. Am ceva să ne întrebare, dar să zicem, poate nu, pentru că deocamdată au mers ok. Au făcut, la fel ce spuneam, studiu la studiu la studiu. Au trecut, sunt bucuroși, au reușit să dea la prin licitație să desemneze o firmă care să facă studiu de care să facă studiu de prefezabilitate, da? Că urmează și pe aceea studiu de fezabilitate. De studiu la studiu. Spune un prieten de meu că cele mai bune studii de fezabilitate le făcea Ceaușescu, da? Licitație. Pe aici trece, facem stradă, da? Ca Adrian Păunescu, da? Ne mutăm afară din Casa de Cultură. Mergem pe stadionul Areni. Și ce fă? Bă, șeful! Ia să-i zici lui Cătălin, hai, ne mutăm acum, am văzut. Bă, mi-a 4 săptămâni să mut cablurile, să... Venea Păunescu și spunea, ne mutăm afară. Și se mutau afară. Da, oamenii, câteva ceasuri... Am vorbit cu sunetiști care au lucrat la chestii de-astea. Și că, bă, nu mai bine terminam de întins ultimul cablu. Puh, ești rupt, știi, când întins cabluri, când toate alea... Și ai pornit, merge. Oh, n-am pus nimic rău. Și dintr-o dată, ne putem afară. Acum a terminat. Da, le strângi, pac, ești afară, ai pornit, ne putem înăuntru. Știi? La fel și aici. Ca să poți să rezolvi problema, trebuie studiu de fezabilitate. Dacă să ai studiu de fezabilitate, trebuie studiu de prefezabilitate. Și mai urmează un studiu de consultanță. Mai urmează o consultanță. Da. Că avem și pe fonduri europene. Acolo sunt obligatorii. Așa. Deci da. O bucată din proiect de acolo trebuie făcut pe fonduri europene. Cunosc caz în care cineva a apelat la o firmă de asta de consultanță. Da. Da? La un moment dat a ajuns la faza în care zicea, băi, cât trebuie să te plătesc, dar ține banii, lasă-mă în pace tu, consultanța ta, că mai mult mă încurci. Deci firmă de consultanță. Da, depinde peste ce animeri, da. Believe me. Da? Da. Pot să spun și cine, și ce, și cum, cu subiect, cu predicat, cu virgulițe, cu tot ce vrei tu, dar nu în direct, îți spun ție așa, da? Deci mi-a zis omul, băi, mai mult m-a încurcat firma aia de consultanță, era pe ce să fac greșeli. Am scăpat de firma de consultanță, adică îi plăteam, hai, du-te. Dacă ești obligator, și m-am văzut, este obligator să și m-am văzut de treabă, mi-a rezolvat singur toate hârtiile și orice control, venea la orice oră, poftiți, asta este, totul era impecabil. Mamă, dar ce firmă bună de consultanță aveți. Da! Sigur! Foarte bună! Așa. Deci strandurile la Ițcani, da. Începem cu un studiu de prefezabilitate. Da, ăla să zicem că acum se face, ok? Stai, să zicem.
Nu, se face, la început, e în lucru deja, că s-a a trecut de toate etapele de licitație? Da. Ah, da? Bun. De aia. Urmează, oricum, după ce vom avea toate aceste studii, urmează să facem efectiv licitația. Ah, licitația, că lucrarea aia rămâne așa. Și lucrarea? E ultima chestie. Dacă se va nimeri să fie o firmă serioasă, lucrarea o face în 2 luni, după mine. Nici ar trebui să iei. Deci, procedurile. Presezon, licitație, palea, 5 ani de zile, lucru 2 luni. Dacă va fi cu mine, va pune și apă. Asta la normal. Da. Bună asta. Toată o persoană de-a stânga mea, nu dau nume, dacă o să fim cu minți, o să ne pună și apă în strand acolo. Doamne, apără și păzește. Cosmine, deci, să dăm așa cu un refresh. 4 ani de zile studii, prestudii și nu știu ce, și în 2 luni lucrarea. Deci, trebuie să demoleze vechile bazine, că, într-adevăr, sunt foarte, foarte puternic fisurate. Au 40 ceva de ani de folos. Da. D-acord. Acolo torne apă ca în fântână. Ei, nu ca în fântână, ca în sită, să spunem. Da. Adică ține un pic. Da? Și... Așa. Bă, da, spunem așa de... Că înțeleg. Băi, vechi, fisurate, trebuie să le refacem. Bine. Oare nu e mai ieftin să le facem de noi? Da, asta, exact asta se întâmplă. E că să facem strandul în altă parte, trebuie. Acolo... A, nu locul bun. Facem, demolăm, punem... Se demolează, altele. Trebuie făcute. Mai ales că bazine ar trebui să aibă și încălzire. Să fie sistem de încălzire. Sistem de încălzire. Asta e un lucru. Asta e un lucru bun. Da, da. Dar eu spun următoarea chestiune. Bă, nu mă pricep. Dar pun și când nu mă pricep, pun întrebări. Acuz 3 bazine, mare, micu și mijlociu. Da? Micu e ăla pentru copii, cu apa până la jumătate de gleznă, stau ăia de așa, mijlociu era pentru ușor în pantă, te răcoreai și atât, așa, și era bazinul mare, da? Care avea peste 2 metri jumate, cam așa avea. Păi, bazin de tip piscină, adică, bă, o chestie ca lumea. În strandul ăla, mulți au învățat să înoate, da? Bun. Au de gând să facă altceva, adică hectare, acoperit, tobogane, acoperit, ceva? Nu, nu-i prins cu acoperit. Nu. Deci, tot așa fac niște căzi, da, acum, da, cu încălzire, și ceva spații... Repet faza aia cu a ajuns spații omul pe lună, da? Am trimis maimuțe în spațiu, da? Am spus că teoretic lucrarea n-ar trebui să dureze mai mult de 2 luni dacă e o firmă serioasă să-și facă treaba. Mai ales dacă ai făcut studiile de prefezabilitate bine. Da. Deci ar trebui să fii rachetă, adică ca ei, aici am mers noi pe gândirea aia. Dom'le, măsurăm de 10 ori și tăiem o dată. Adică prefezabilitate, postfezabilitate, fezabilitate. Și la urmă rezolvăm problema. Adică în 2 luni... Da, acum hai să vedem ce se întâmplă efectiv. Când se va trece la treabă. Uh-huh. Cum spuneai, s-a lucrat 3 luni pe o stradă de 800 de metri. Vedem și aici. Da. Dacă vine o firmă cu 2 muncitori, pe clar că nu termină... Da, mă, da, uite, o firmă cu 2 muncitori, dacă lucrau cu o linguriță, adică să nu obosească primul muncitor sau al doilea muncitor, depinde care și cum sunt schimburi, era gata șoseaua de centură la noi, da? În toată perioada asta în care nu s-a făcut nimic. Bă, cu o linguriță, deci luai în linguriță puțin nisip, puțin var, puțin din ce se face cimentul, da? Pac, cu lingurița, așa spunem, o linguriță. Cât ar putea să dureze să faci o linguriță de asta de ciment? 20 de minute. Deci puneai 3 lingurițe de alea pe oră. 8 ori 3, 24 de lingurițe într-un program, da? În 2 schimburi, cei 2 muncitori de care vorbeam, că munceau la linguriță, să... Dați-vă seama câte lingurițe de beton am fi avut puse în șoseaua de centura Sucevei. Bă, era gata! Cred că începeam și centura de nord. Dar nu, frate, la noi nu se poate. Adică... Apropo de asta, am zis cu o chestie așa, m-am amuzat teribil. Nu știu ce l-a trimis. Chiar acolo, mai jos de Vasile Bumbac, da. cum se coboară spre Casa de Cultură, este o zonă mai lăsată a străzii în care s-a adunat multă apă. Ce l-a trimis, domnule, du-te și ia apa aia de acolo, dă-o de acolo. Nu știu exact ce muncitorul la cap.
lua, a venit cu o roabă în care lua cu lopata apă de jos, turna roabă, din roaba apa curgea pe aici, dar roaba nu-i etanș, are tot felul de găuri, pentru că ea e făcută cu, prin rotire, cu rutină șurubare. De aici curgea apa omul și omul tot punea. N-a avea nicio treabă să obosească. Puneau, el muncea în continuu. De aici muncea însă, dar nu contează, el tot muncea. Mai bine lua și arunca apa aia pe spațiu verde de lângă. Era mult mai simplu și mai eficient. Tu vrei să te angajezi la stat? Îți dai deja soluții cum să arunce pe... Deci m-am amuzat teribil cum muncea. Dar el muncea, nu a stat omul. Deci el își făcea treaba. Când muncea în zadar, era total, nu avea nicio treabă. Nu era. Cum să spun, e absolut cumplit când vezi chestiile astea. Acum de curând, te-am întrebat filmulețul ăla, l-au descărcat colegii, să îl avem și noi? Nu l-au descărcat, băi, ce oameni. Aveam un filmuleț foarte interesant să vă prezint, dar apropo de asta, mi-am adus aminte de o altă fază genială, cu vreo 2-3 săptămâni, o lună să fie. Erau niște indivizi, dacă nu greșesc, asfaltau în Brăila, în baltă. Poate ați văzut imagini la momentul respectiv. Au făcut-o acolo mai toate televiziunile. Bine, un cetățean revoltat îi filma. Era exact din ciclu cum era ăsta. Punea apa în roabă, care se comporta precum ciuru sau ca în poveștile alea cu păcală, când încerca să ducă lumina de afară în casă. Da? De fapt, nu păcală, ci la prostul era care încerca să ducă lumina în casă. La fel și aici, la fel și în situația de care pomeneam, de la Brăila, sper să nu greșesc, deși dacă se supără brăilenii că am greșit, înseamnă că Musai Gălățenii erau ăia care, că în Brăila Galați undeva aici s-a întâmplat. Deci, ploua, ama că ploua se mai întâmplă, știi, că te mai oprești, na, aștept să mai treacă. Luau asfaltul cu lopata și l-aruncau în apă. Luau asfaltul și l-aruncau în apă. E că nici în... Îți dai seama că... Da. Nu tu priză, nu tu de-aia... Da, aici... Bă, da, baltă că aruncau, că primele 7-8-10 lopeți nici măcar nu se cunoștea. Că... Deci aia astupau gropile cu cecul. Deci o chestie cumplită. Când vezi că se întâmplă lucruri de astea în România, normal că îți iei foc și nu mai suporți absolut nimic și totul vezi că e strâmb. Dar, slavă Domnului, la noi nu s-a ajuns în halul ăla. Deși îmi închip faza de genul ăsta pe care ai văzut totul cu apa cărată cu sita, pardon, cu roaba, încă e de bine. Ți-a strânit râsul când vezi în partea aia deja... simți că fierbe sângele în tine. Avem inflație de festival, da, sărbători. Da, da, da. E, odată, sunt zilele Sucevei. Da. În parcare la mol. Au rezolvat miroase? N-am simțit nimic acum. E ok. Deci acum e ok. Înseamnă că va trebui să miroase un pic mai devreme ca acum să fie în regulă. Cum? Și acum oricum acoperi mirosul de hamsi, de mici, de ce acolo. Bă, da, dar știi cum e asta? Exact ca în povestea aia, că degeaba dai cu un kil de parfum pe tine, cea mai bună armă împotriva mirosului rămâne săpunul, nu parfumul. Așa că acolo e altă poveste. Da, la tine deranj mare pe acolo pe zonă? Nu. Nu, acum nu. Chiar mai ales că a plouat, nu. A fost înainte, când a fost perioada aia de căldură și când două săptămâni jumate, cred că n-a plouat deloc. Cred că au mai zgândărit ăștia un pic atunci pe acolo ce au făcut. Atunci a fost problemă, într-adevăr. Bă, dar nu problemă. Deci... Dar acum că a plouat, sunt mulțumit, ok? Ne-a rezolvat temporar deci, problema. Deci când plouă, dar tot, Doamne, Doamne. Da, bine am zis. Da. Deci, Doamne, Doamne, rezolvă ce nu-s capabil. Acetul, cine care zic, garda de mediu. Asta e foarte tare, bă. Deci garda de mediu a dat amendă cât? 200.000? 200.000. I-a dat amendă lui Acet. 20.000. Scuze. 20.000 de lei. Ia ghiciți dumneavoastră în... cine o să plătească până la urmă cei 20.000?
Păi da, știu. Păi și eu, și tu, și tu, și tu. De unde scoate oamenii ăștia banii, nu? Pa, mai avut niște pierderi. Doamne, dar știți că apometru care... A, dumneavoastră nu e precis. A nostru e precis, ăla de sus. Da? Și ăla de sus ce zice? A, mai pierdut încă 20.000. De ce? De lei. Cam așa se pune problema. Yeah. Deci avem inflație de la mol. La mol acolo, da, pe zici ce vei acolo, da, da. Dincolo. Dar știi ce, la, știi ce mi se pare? Și uite, mă uitam... Festivalul deci, Verii. La mol, la mol e, sunt zilele Suceme. Da, da, da. Deci, cumva, noi organizăm acolo. Jos pălăria. Dar mai mișto, în partea asaltă, avem... Că nu se pot numi tot zilele Suceavei. Și atunci ce au zis oamenii? Festivalul Verii. Bă, tot e sărbătoarea Suceavei, tot e hram, da. Păi atunci facem și aici sărbătoare, da? Da. Și au început de săptămâna trecută. Da, au fost. Da. Și fac și astăzi pe banii lor. Da. Adică aici da, da, nu da, sunt da, zilele Suceavei, aici e festivalul Verii. Așa e. Alți bani, altă distracție, altă poveste. Da, da, imediat. Deci alți bani, altă... Da, doar cu banii... Da, tot fără banii sucevenilor, da, da, nu? Da. Aici sunt banii sucevenilor, da, unde organizează nu știu care... Păi, vezi, mie nu mi se pare chestia asta corectă. Corectă față de cele două moluri, până la urmă. Adică, da, unii smumă, alții sciumă. La ăștia încerci să le faci toate avantajele să se întâmple în partea alta, îi bași pe sub pod, nu asfaltezi pe acolo, nu, niște găuri de te ia mintea, da? Aia fac singuri pe banii lor. Ceva îmi dă cu virgulă, adică parcă nu e în regulă. De ce? Asta e. Mi se pare mie sau... Când pui lucrurile așa, da, într-adevăr, e o discrepanță. Dacă e. Într-adevăr, n-au fost tare mult avantajați nici de măsurile de circulație de acolo de-a lungul timpului. Nici. Și întotdeauna, chiar au mulți ani de când tot fac, în paralel fac singur festival, totul pe cheltuiala lor, da, într-adevăr. Nu... Și merge lumea și apreciază, da, ceea ce, da, acolo. Da, da, da. Au, într-adevăr, oameni care... Nu știu ce face Roxana Marcu. Știu ce face Marcu, de regulă, da, cu Arcu, da. Așa, în rest, Andrei Antonescu, DJ Jungle ăsta, Jungle, Aurora și Sandel, Alexandru Recolciuc, e nostru, da? Nick de la NND, dar a rămas doar cu N-ul, că Diu da, da, e Delia, nu? Și-a plecat. Deci e Nick, dar ca să nu confundă lumea, ani, sunt Nick de la NND. Ăla, care mă ăla? Ăla cu... ăla cu... Mai avem un festival la cetate sus. Și totul, festival totul privat. Și la cetate? Da, da, ceva, la Suceava în cetate. Am văzut tot ceva privat. Am înțeles. Făcut. Avem, în programul, avem ceva? Programul Ștefanian în cetate, unde aici, da? cu un spectacol de teatru. Să nu uităm, două spectacole de teatru. Unul la Matei Vișniec, duminică seara, de la 7, cu acces gratuit. Și în zona de agrement, unde la fel, trebuie să ții apă la tine, un suc, o ceva, că e închis, da? Că e închis. Acolo să fie un spectacol neconvențional în aer liber. Cătălin, răbdare și acum terminăm. Acum, da. Da, da, buzunarul cu pâine se numește. Da. Cu pâine și fără apă. Să... Da. Da. Și ca să ai și de firmituri, să spui drumul, da, da, la casă. Da, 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 da. Așa. Chiar sunt o grămadă de manifestări. Da, mă, dar în centru avem ceva? În centru, da, târgul de Sezien. Uite, bine că ai întrebat, uitați-mi să spun de el. De ce târgul acolo? Târgul Olarilor sau ce e ăla? Nu, târgul Meșterilor. Târgul Meșterilor Populari. Dar o să fie inclusiv cu program artistic, cu... O să fie și... Da, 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 da. Slavă Domnului, pentru că asta îmi doresc extraordinar de mult. Anul ăsta e făcut ceva mai deosebit din ce m-am uitat în program. Chiar pare interesant de mers. Ceea ce e în parcare, să știi că pe mine nu mă prea interesează, da? De ce? V-am mai explicat de nenumărate ori, stimați telespectatori, rar sau aproape deloc nu o să mă găsiți pe mine în parcare, dar ceea ce e în centru mă foarte interesează și îmi doresc ca lucrurile să fie cât mai multe și cât mai bune. N-aș ignora festivalul Umor la Gura Humorului, da, ajuns la cea de-a 28-a ediție, oameni buni. Deci acolo e treabă serioasă și e lucru de calitate. Și anul ăsta foarte multe evenimente deosebite.
din păcate se suprapun, adică nu poți să ajungi da, într-o parte și într alta și asta e frustrant multe. Pentru noi și câteodată chiar e foarte complicat pentru că trebuie să să ne informăm pe alte surse. Vrei să te măriți cu mine? O întrebă făt frumos pe Elena Cosânzeana. Nu! Îi răspunse ea. Și așa au trăit fericiți ambii până la adânci bătrâneți. Câteodată nu doar finalul contează, ci și felul în care începe unele lucruri. Cosmine, mulțumesc mult. Mulțumesc de invitație. Da, ca orice emisiune trebuie să aibă un final apoteotic, iar acesta îi aparține colegului nostru, Cătălin. Mulțumim pentru atenția maximă de care ai dat dovadă la butoane. Până la momentul reîntâlnirii, stimați spectatori, toate cele bune, tot ceea ce vă doriți să vi se îndeplinească.